Vă salut! Episodul de astăzi constă în recapitularea acestei săptămâni pe care am parcurs-o. Vreau să începem cu graficul pe weekly, unde, după cum v-am spus, și în Outlook-ul de săptămâna trecută, primul target mi-a fost atins. Pot spune că au fost un Outlook reușit atingând în primul target. Bun. Reacția a venit după lichidarea acestor două low-uri și ulterior venind cu expansiune. Mâine voi veni și cu un weekly outlook și vă voi prezenta la ce mă aștept eu săptămâna următoare. Bun. Pe daily, având reacția din acest order block pe daily, am avut și expansiunea, fiind într-un trend bullish. Bun. Mă așteptam, după cum v-am spus, mă așteptam să vină în acest FVG lăsat în urmă, luni sau marți. Dar prețul, fiind foarte bullish, a plecat. Până unde? Până în acest inverted, de unde a creat această candelă pe daily, lăsându-mi în spate acest FVG cu acest breaker block neatins. Miercurea, la știre, atingând un prim target și ulterior venind cu retragerea până unde? Până în acest FVG. Foarte interesant. Fiind într-o zonă de discount. Iar joia, formându-mi acest wick, nu a reușit să-mi închidă nici măcar sub acest FVG. Deci sub acest FVG. Nu a reușit. Ce îmi spune chestia asta? Că prețul a fost bullish și în continuare este. De ce? Pentru că vineri nu a reușit să-mi închidă nici sub acest inverted FVG. Ok? Foarte interesant. Mi-a creat acest wick. Deci prețul în continuare fiind bullish. Bun. Pe 4 ore, după cum v-am și spus, prețul a venit într-o zonă de discount. Am avut ziua de luni, ulterior marți și miercuri consolidare, miercuri seara venind cu o expansiune și ulterior joi dimineața pe Asia am avut manipularea către o zonă de discount în acest FVG, preluându-mi aceste low-uri, practic low resistance liquidity și ulterior plecând. Singura tranzacție foarte bună pe care aș fi putut să iau această săptămână ar fi fost o tranzacție de long, bineînțeles, din acest FVG cu stop loss-ul fie aici, fie aici și take profit-ul fiind în acest high. Dar nu m-am așteptat să vină chiar așa de repede. Mă așteptam să vină pe parcursul zilei de joi, dar se pare că totul s-a întâmplat pe Asia foarte rapid. Bun, să mergem pe o oră. Pe o oră foarte interesant. Lunea nu pot spune că aveam o intrare pentru că nu aș fi preferat să iau niciun short, dar niciun long fiind într-o zonă de premium. Neatingându-mi acest prim target să zic, băi, mi-a atins high-ul de acum 2 săptămâni și să zic, băi, pot căuta un short. Nu. Practic, prețul a venit cu expansiune, marți-miercuri cu o consolidare și ulterior, miercuri seară, cu o manipulare, ducându-mi prețul în jos. Am avut acest FVG, de unde prețul a fost trimis mai jos către o zonă de discount și ulterior venind cu expansiune. O intrare logică pe care aș fi putut să o iau din acest breaker block, fiind într-o zonă de discount după dita mai expansiunea, ar fi fost o tranzacție foarte logică cu stop loss-ul aici și take profit-ul în acest high cu un risk reward de 3. Deci foarte bine. Bun. Vinerea a fost o zi tot cam la fel. Practic, mie după ce prețul mi-a reintrat din nou în acest range, a venit sub low, a reintrat targetul fiind acest high. Ok,
dar în continuare neatins. De ce? Pentru că după ce mi-a preluat acest high, s-a corectat până într-o zonă de discount. Iarăși, o tranzacție din nou bună pe care aș fi putut să o iau ar fi fost aceasta sau aici, cu take profitul în acest high cu riziori de 2,6. Prețul consolidându-se în acest inverted FVG sau în acest FVG. Este posibil să mai corecteze, dar având în vedere ce știri uh, s-au anunțat pentru săptămâna următoare, începând de luni în forță, este destul de riscant. Bun, cam acestea au fost singurele trade-uri pe care aș fi putut să le iau. Deci au fost, să zic așa, interesante. Cel mai mult mi-ar fi plăcut tranzacția de vineri, pentru că și pe 5 minute se vede foarte bine cum aici aveam toate aceste low resistance liquidity, unde prețul nu a venit inițial pe Londra Semilia, ci a venit pe New York, lichidându-mi acest low și ulterior plecând foarte, foarte agresiv. Iarăși, dacă aș fi așteptat după confirmare, aș fi așteptat să închidă peste acest breaker cu stop loss-ul aici, dau un exemplu, și take profitul fie în acest high, fie în high-ul final. Bun. Acestea fiind spuse, mâine o să vin cu un weekly outlook unde vă voi prezenta la ce mă aștept eu pentru săptămâna următoare. Până mâine vă salut și weekend plăcut tuturor!